Patru bărbați aflați sub influența băuturilor alcoolice care își duc existența răscolind prin gunoaie s-au certat duminică 22 martie pe o stradă din municipiul Alba Iulia după ce nu și-au putut împărți zona în care căutau prin tomberoane. La fața locului a intervenit un echipaj de jandarmerie. Anunțat prin apel la 112, un echipaj de jandarmerie a intervenit în foarte scurt timp, chiar în momentul în care cei patru culeseseră de pe jos obiecte contundente, posibil pentru a-și pune în practică amenințările, și a luat măsuri urgente pentru aplanarea conflictului. Scandalăgii au fost opriți și identificați, doi dintre aceștia locuind în comuna Jidvei, unul în municipiul Alba Iulia și unul în Târgu Mureș. În funcție de vinovăție, au fost sancționați contravențional, doi cu câte o amendă în valoare de 200 de lei, iar doi cu câte un avertisment scris. Totodată, li s-a pus în vedere că, în caz de repetare a unui astfel de comportament, măsurile luate împotriva lor pot fi mult mai drastice, putând fi chiar de natură penală. Conflictul a fost semnalat în jurul orei 15 pe strada Livezii din municipiul Alba Iulia, într-o zonă intens circulată.